Bună seara și bun găsit la un nou vlog. Hei, ce faci, Andra? De ce ai Andra cea mai bună actriță de la București? Eu fac vlog. Și pe mine nu faci? Maaa, păi cine a venit aici? Aaa, oare cine? O cunoaște cineva? Ia. Ia. Uuuu! Cunoaște cineva pe această domnișoară mirobolantă? Ia, trebuie să-i fac o schemă de judo. Dar pe acest domn, Philip Lane, îl cunoaște cineva? În afară de toată țara. Danezu Music oficial. Vă pup, dragii mei. Și fiți cu ochii pe el. Pentru că va urma bomba în inima. Bravo! Știe cu rimele cu astea. Va urma ceva tare pe canalul lui în câteva zile. Vedeți voi acolo. Și fata asta cred că merge la majorat, după rochea pe care o poartă. La ce majorat? Sau la nuntă, la ce merge? Soția lui Veni. Nu mai te bag pe vlogul meu. Vine la mine la majorat, da, ți-au zis bine? Ia gata că ne strânge aici omul nostru. Bună seara, bună seara tuturor. Iau toți omul care ca, și oamenii, ca și oamenii, frumos, unde suntem, exact. La Universe, la Universe. Bără, cine a adus aici, frate? Am venit aici și ea ca să filmăm și noi ceva. Da, e frumos aici. Ceva, așa, ceva mai special aici și apă de asta cristalină. Ca o apă cristalină, așa s-o chită. Ia uite-l pe Cristi din Banat, după două luni în București. Gata, revenim de la filmări, că trebuie să... Revenim cu detalii, că trebuie să luăm pe oamenii în cadru. Haideți, fetele. Stai să... Deci așa, sora mea, Sorina, așa, toată lumea pe vlog. Mamă, ce bucăți, mamă. Una și una. Una și una. Pardon? Haideți la cadru, băieții. Deci, cred că o să fac cel mai multe vizionare la vlogul ăsta. Că apare, apar numai nume grele, frate. Numai nume grele. Te rugăm frumos, domnișoara, cu volanta. Gata, dăm drumul, dăm drumul la filmări! Bă, Mamute, te cam imită ăștia oameni pe aici, frate. Cum faci, mă, că tu l-ai imită? Te copiază oamenii. Te pom, Mamute. Ce faceți, mă? Ia, nu mai faceți mișto de el, faceți mișto cu el. Aia, o vorbă mare. A venit gagica mea aia. Bobiciu. Băi, cât eu. Haideți, băi, bă, pică în apă. Pică în apă. Face cu schimbo. Bine, hai că revenim. Hai, mă, că vreau să vă bag în filmare. Ce să vă dăm? Vreau să vă bag în poziția în care erați. Erați așa într-o poziție indecentă. Și grabă mare. Eu mai stau. Sunt data viitoare. Camera pe voi. Și când erați în number 1. Mulțumesc, mulțumesc. Când dă ceva, când dă ceva. Super. Când dă ceva, că sunt drăgușită. Drăgușită, dar oricum. Cine este number 1, măi? Este Iancu, fratele lui Salamă. Și e Benny lângă el. Are talent și stă bine. Morfetele după tine. Bine! Este un pic răgușită, că noi cântăm de joi, dar pentru fratele meu, Sorina poate oricând. Benny lângă el se crede bombardier. Și cu Benny lângă el se crede bombardier, mă. Nu se crede că urmă. Și pușica frumușica. Și pușica lângă noi. Nu dăm un pas înapoi. Bine, pușica! Dar nu cred că vrei să asta. Să ne cântă pușica, hai, să cântă pușica. Filmați-o și pe sorele noastre. Cântă. Nu știu. Cântă pe aia. Cine e inima mea? Doar a mea, a mea, a mea. Pentru cine bună dimineața? Viața mea, te aștept la o cafea. Bună dimineața, soare! Soarele meu, frumos e zâmbetul tău! Bine! Forță, forță! Da, suntem forță în seara asta, mai ales fetele. Da, ia priviți acolo, la Bravo Ai Stil. Care mai de care? Care mai de care mai aleasă? Ia uite cum a făcut 1 milion pe vlogul ăsta! Like pentru Iancu. Oh, vă pup, gagici. Da, unde este Daniel? Da. Împărțim, împărțim frățești. Cel puțin, băi. Băi, ce ți-am zis, când eram în casa puterea, drag, că tot să fii mai ceva ca șeli. Ba, ba, bravo. Uite ce costumați are Alexandru Zanoghe.
Zis și Pitbull de România. Da, oi. Forță. Ai vrut de la frate, tot sigur. L-ai dat în gât. Ia uitați-vă, ia uitați-vă acolo la George pe... Am fost în Thailanda și... Da, uitați. Mi-a luat și mă. Da, mă, uitați-vă acolo la George să vedeți și a luat și. Da, să vine. Da. Băi, parcă nu mai am 30 de frate. Cu freza să mor dacă nu deschizi. Bă, o tras asta la sală. Nu, nu. Ce ai făcut pe vlogul meu? Ce a făcut? Ce-ai făcut, sora mea? Deci, sora mea, Simina, nu trebuia să meargă la Puterea Dragostei, trebuia să meargă la România au talent. La Bravo ai fi. Are talente ascunse. Da, știu să fac o piesă cu Iancu de neuitat. Facem noi o piesă. Vine o apă pe noi. Am crezut că zice că faci o piesă cu Jador. Dacă n-am fost un videoclip împreună, măcar în piesă. Da, m-a refuzat atunci. O să facem o piesă. Eu cu sora mea o să facem o melodie în curând. Ce mania, o să facem o mania. Băi! Stai când, stai când au auzit bărbasul. Ce piesă? Și dar să-mi și dansul pinguinului. Deci eu cu Simina suntem specialiști pe dansul pinguinului. Că mi-a aleg de fani. Stai că veni gata. Să nu ți se dansăm. Noi ne descurcăm oricum. Închide puțin, vreau să văd ceva. Am o problemă. În spate se făcea așa, știi? Reconstituire, cum făceam Simira? El trebuia în spate, în spate, în spate. Da, da, da. Da, așa dansam eu cu Simira. Băi, băi, de ce cu mine? Vezi că prima oară te-am făcut și de plăși. Să nu ne aducem aminte. Mi-a plăcut, mă, eu era să nu-i fac. Fii sincer, fii sincer. Hai, cameră roșie, 5 minute. Băi, adică e frumos, adică e ok, dar nu... Da, nu, e același stil, același gen. Da, la cordală, cu ăla. N-a zis că mă chineam să și vorbesc așa. Da, ne chineam un loc, da. Dar o și zis, i-a făcut cine romantică. Ce? Da, și a zis că v-ați făcut că vorbiți. Wow. Și a spus să-mi ia baclava. Cu, nu, că-și mi-a luat a doua oară tot cu fistic, mi-a luat și prima oară. Serios, și la baclava. Băi, nu era atent la detalii, mă. Bă, am luat. Da, a fost greu. Simina au fost mai atent la detalii. E bine și cu fistic. E bine. Mi-a făcut masaj. Uite, arată copilul, arată bebele, arată. Bă, că toată lumea mă întreabă. Toată lumea îmi pune întrebarea că Simina e însărcinată. Deci, ce să răspund Simina? Burta. Ia. Mamă, ce bucată, bă, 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 ce femeie. Să roagă, să pus Dumnezeu mâna în cap, băi. Gemeni ai Simina. Eu vin la botez. Bă, da, ce fain, vă vedeți acolo, super! Hei, du-te la filmare acolo! Gata, hai că gata, începem gata, dubla 2! Începe! Gata, că s-o enervarea fa' Hello! Stai că merge și la majora după aia! Ia uitat tata meu, Doru! Doru, gălătorul! Tăticul meu de suflet! Aici avem vloggerul! Vlogger number 1 din seara asta, te pup! Doru Zuținătorul! Doru Zuținătorul! Băi, dar găsești o poreclă. Bă, eu nu vă susțin pe niciunul, nu știu de unde e chestia asta. Că susțineai pe tine. Bă, da, vă susținem pe voi acolo în spate. Băi, ce-i smecher, ai fi. Dar cea mai interesantă rochie, eu n-am văzut rochie ca asta. Niciodată în viața mea. Da, dar mi se bretelele la chinuță. Ia să vezi, nu-i problema. N-are nimic. Mai bine nu-ți luai kilosul, nu se vadă bretelele. Bine. Revenim cu o nouă melodie, bai Sorina Ceugea, Bucarest. Am campanie cu 750 de euro. Ce bărfiți că intră pe internet tot. Dar în prima seară când ne-am întâlnit, nu știam că filmează pentru vlog. Ma? Mama, eram, aaa, nu știu ce, ia! Da, eram pe val. Și apoi a doua zi când vă băie toată lumea se șterg vlogul. A doua zi, nu e adevărat. N-ai rămâi nimic, noi suntem naturali, ne facem treaba. Să ștergi vlogul ăla? Nu lumea, Prușica și Nicolas. Dar asta suntem ok, nu mai ștergem nimic. Asta e bine că o să ne amintim așa, da. Câțiva ani și să vedem vloguri, să ne bucurăm. Da, așa da. Este. Cine mi-a pus mâna în ochi? Ghici. Ia mai zi o dată, Ghici. Ghici. Mai o dată. Ghici. Cine mi-a pus mâna să zică? Ei, na. Băi, avans că vă desumplu? Lasă-l. Eu nu știu, oare cine mi-a pus mâna în ochi? Ghici.
Andreea. Iubirea mea din filme. Te-a înghicit, Andreea. Nu mă lași. Cu lacrimi, bă, obraj. Obraj. Ia ziceți, domnul Danezu, ce facem acum? Da, da, uite, bă, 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 ce spune, îi spune doi doi. Suntem încâiniți de foame. Încâiniți de foame. Încâiniți? Cum vine asta, frate? Nu știu, bă. Lămâți ca și câinea vagabondă. Bă, am niște salam și niște șuncă, îmi jos dam, frate. Serios? De adevărat? Brânză n-ai? Hai să mor tu, că ai. Să mor tu. Bă, stai, gata, bă, bă, stai că, bă, hai să tragem play-ul. Hai că mâncăm după aia. Hai. Gata, hai. Am vrut să facem o poză și ai ieșit un video. Dar din păcate am apăsat pe filmare. No. Iancule, no? Nu-i nimic. Știm că tu ești bun. Bună seara. Mersi, frate. Sunt bună seara. Impresara acestui domn. Alo, alo. Bine. Aveți nevoie de el? Alo, call alo. Me baby. Deci ați auzit-o pe domnișoara că aveți nevoie de mine, sunați-o pe ea. Nu, no, fratele. Ne-a luat de mâncare. Dacă vreți pâine. Alo. Deci ce mănâncă acești oameni extraordinari la aceste filmări miraculoase. Pâine! Intervoale. Păi dacă ai luat doar... Mod consum redus. Nu, mod consum. Deci, îl chema Rafaelul la filmări. Și ce mai este de mâncare? Și e foame la sora mea. Pâine. Niște pită. Mă, cum fai doar două felii de șuncă și o felie de cașcaval? Bă, dar după ce gădau de mâncare, mai și comentez, mă. Am avut și eu două fel de șuncă și pe la mine mâncat. Dar de unde ai adus mâncarea asta, mă? De la stână? Da, fratele. Am adus și adus aici urc de vrea să ne îngrașă. Am adus niște brânză la pachet, frate. Atât a adus? Atât ți-a pus mai atât. Ai 1500 de oi. Mai 70 de vaci. Ce faci? Da, frate. Ca să filmăm videoclipul ăsta. Auziți, lume bună, ce-a adus două felii de salam și una de urc. Nici măcar urc. Păi și brânza? Cașcaval cumpărat. Brânza ai adus-o, Ian? Bă, frate, eu am adus o geantă plină. Hai să vă spun cum a fost. Hai să ne spui, da. Deci, eu am adus o geantă plină. Așa. Domn ca Bobiciuie tot. Am o martor aici. De asta nu mai vine cămașul Bobișo. Am avut o plasă de mâncare, mi-am mâncat tot. Și plasă a avut. Da, ca la snacks-uri, plasă pe așa și snacks. Măcar niște pită să mai mănânc și eu. E greu, fraților, e greu. Viața de noapte astea. După la kefir. Ah, ia. Poate ne cam la kefir. Asta ce am. Bine, n-auzi, Rafi. Iaurt de-a meu băgat în sau de kefir. După ce am băut, nu m-am moiet și numai de astea, trebuie să mai și mâncăm, nu? La normal, frate. Hai, noroc. Nu te-ai lăsat caviarul. Caviarul? L-am luat în frigider. Bine, hai că mânc. Te mai filmez după aia, Bobi. Și... cred că încheiem vlogul aici. Și Rafael mi-a furat prietena. Bă, Rafael, bă, tu tot timpul ne furi femeile, bă. Top model winner. Top model winner. Ia e. Ia uitați. Leopardul, doamne. Bă, ai așteptat-o, frate. Cât am așteptat-o, acum am găsit o leoaică, tigroaică, leopardo. Leopardo. Ce trebuie. Leopardo, da, leopardo. Ia, uitați-o, leopardo. O găsit o nu așteptat degeaba. Ia. Dar nu mai stă așa. Bă, eu scap telefonul. Mai așa că nu te vezi. Maria, cum este? Tigroaică. Maria, mă faci să scap telefonul. Asta. Copilul, vă uitați la clipul ăsta. Băi, nu pot să postez așa ceva cu ei, că-s copii. Uite o copii de până 14 ani, ești de mult. Bă, fraților. Băi, încep aia să-și fac. Se uită la vlog și încep. Lasă-mă pe aia mijloște. Ce nebunii, bă, Micoiu. Cioco Dimano la timpul lui. Ai, madre mia. Cioco Dimano lui Freco. Asta că vă filmez de pe Freco. Ciao. Cea mai tare tigroaica. Maria, nu mai fi așa perversă. În exclusivitate. Bă, fratelo, e... Ia ce leoaică ne-a dus Rafaela la piscină. A? Leopardo, mami. Mamă! Păi nu ne-ai chemat degeaba, Rafaelo. Zici că e leu. Că e leu. Altă leoaică. Au. Haide și pe aici. Au. Stai că te-ai dus prea mult. M-am dus prea mult, da? Numai tigroaici. Ai plusit gol. Tarabanel. Bam. Bate. Bă, fraților, te veni la București. Bine. Ia uitați, Leopardul. Leopardul Da Vinci. Ce zici, Beni? Ce mai faci, bă? Vreau să pun poza cu tine. Numai că pune poza cu mine, fratele lui. Haide!
Come to mama. Come to mama. Come to mama. Întoarce-te invers că te filmez eu. Ia, dacă mă filmez eu pe vlog. Haide că te filmez. Bă, fratele, e bine ce devenit. E bine, la... nu? Și încheiem și aceste filmări cu bine. Tutto bene. Tutto bene. Tutto bene, grazie mille. Grazie, mui. De când am venit aici la România, nu mai știu să parle rumano. Câți bani ai în poșetă? Am făcut mulți bani eu în Italia. Eu pe 1000 de euro nu ies din casă. Cash, da, cash. Plus carduri de metro, de la farmacii, carduri de ce? De sănătate, toate cardurile. Și de sănătate. Auzi, Beni? Cuponul de pensie? Înseamnă că nu mai lăsăm pe domnișoara să scape de noi. Are banul, are banul. Dacă este că ți-a bani cât să... money, bitch! Și vorbește și engleză și spaniolă și chineză și toate alea. Și deșteaptă. Să-ți iau un pic. Deșteaptă, frumoasă. Afară de română. Română nu prea știu să vorbesc. Dacă ai fost o plecată pe afară acum... Da, și... Da, slujba ma, jobul meu, nu pot să vorbesc română la jobul meu. Nu pot, dar trebuie să vorbești la jobul tău. Da, trebuie să mai găfăi din când. Păi, vezi, aia zic și eu. Are job șmecher, trebuie numai să găfâie. Bobby iară ne ceartă. Bine, am încheiat și aceste filmări. Adevăr, eu, dacă și eu sunt cel mai serios. Și acest vlog, sună ce urgează ceva pentru încă două cadre mai. Mai avem două cadre filmați. Terminăm. Da. Așa că te rog frumos. Bine, eu închei vlogul acum. Vă pupăm. Ciao. M-am băgat la poză. Și gata, mă iubesc.